în bunăvoire. Hristos a înviat din morți cu moarte pe moarte, pătrând și cel din morminte, viață dăruindu. Doamne, cuvântul meu, vedeți că ești bună, mea va vesti la una ta. Vreme se face Dumnezeu de atunci. Dați încredere în țară. Cădea în țară. Nu te lua asta. Cădea în țară. Amu, dăm cădea în țară. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Să fie Dumnezeu și să se risipească vrăjmașii Lui și să fugă de la fața Lui cei ce urăsc pe dânsul. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Precum se stinge fumul să se stingă, cum se topește ceara de la fața focului. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Așa să piară păcătoșii de la fața lui Dumnezeu, iar drepții să se veselească. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul
credință, pe blage și frică de Dumnezeu intră întrânsa, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru preasfințitul episcopul nostru Gurie, pentru cinstita preoție și cea cu Hristos diaconime, pentru tot felul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru bine credinciosul popor român de pentru tine, pentru armata și privitorii țării, și pentru cea de Hristos iubitoare oaste, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântul casul acesta, țara aceasta, și pentru toate orașele și satele, și pentru cei ce cu credință locuiesc întrânsele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru buna întocmirea văzduhului, pentru găscarea roadă pământului, pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe apă, pe uscat și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei răbiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe apă, pe uscat și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei răbiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primește și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta curată
Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! De prea sfânta, curată, prea binecuvântată, mărita, stăpâna noastră de Dumnezeu, Născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și în viață și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu, să o dăm. Ție, Doamne! A Ta este stăpânirea, și a Ta este împărățirea și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mântuiește-ne pe noi, Fiule al lui Dumnezeu, Cel ce-ai înviat din morți, pe noi cei ce cântăm zâie Aliluia. Iar și iar cu pace Domnului să ne rugăm. Miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curată, prea binecuvântată, mărita, stăpâna noastră de Dumnezeu, Născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și în viață și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu, să o dăm. Mâie, Doamne! Bun și iubitor de oameni, Dumnezeu ești, ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Înțelepciune
Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Doamne, Doamne, caută din cer și vezi și cercetează via aceasta pe care a sădit-o dreapta Ta și o desăvârșește pe ea. Doamne, Doamne, caută din cer și vezi și cercetează lumea aceasta pe care a zidit-o dreapta Ta și o desăvârșește pe ea. Alleluia.
Acestea s-au petrecut în vara
tot din tot sufletul și din tot cugetul nostru să zicem: Doamne, miluiește! Doamne, a Tău, Stăpânitore, Dumnezeul părinților noștri, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește! Preasfințitul Episcopul nostru Gurie și pentru Preasfințitul Episcopul nostru Daniel și pentru toți frații noștri cei cu Hristos. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ne rugăm pentru binecredinciosul popor român de pentru Tine, pentru armata și ocrotitorii țării, pentru cea de Hristos iubitoare oaste, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ne rugăm pentru frații noștri preoți, români, diacona și monahii, pentru toți cei cu Hristos, frații noștri. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ne rugăm pentru fericiți și pururea pomeniți titului Sfântului Locașul acestuia și pentru toți cei mai dinainte adormiți părinți și frații noștri rămăritori creștini, care odihnesc aici și pentru tineri. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor, rogă Dumnezeu reaștitori și binefăcătorii Sfântului Locașului acestuia. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ne rugăm pentru rogul lui Dumnezeu care au adus cu lui Marii, Dorina, Claudana, Maria, Iulian, Rare și Ioan Maria, Zorica, Cornelia, Amadorel, Doina, Veturea, Cornel, Claudiu, Edith, și pentru sănătatea, mântuirea, ajutorul și iertarea păcatelor lor. Miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Rugăm pentru toți creștinii ortodoxi în această parohie și pentru toți cei care se pomenesc la această sfântă slujbă în taină și pentru sănătatea, mântuirea, ajutorul și iertarea păcatelor lor. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne, Cel ce stăpânești moartea și viața, nu da morții sufletele robilor Tăi, ci oprește de la noi mânia și urgia și pandemia aceasta, pentru că pierd ca fumul zilele noastre, răniți suntem ca iarba sau scatăria noastră și perim de tot pentru păcatele noastre, fie-ți milă de robii Tăi, într-o pocăință cu lacrimi îngălții auzi-nă și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Adu-ți aminte, Doamne, că trup suntem, Duh ce iese și nu-ți mai întoarce, și cu milostivire oprește mânia Ta cea cu dreptate pornită asupra noastră, cu care, ca și cu o sabie înainte de vreme, ne tai pe noi, slăvește boala, încetează rana care de grav ne pierde, oprește pandemia aceasta, că nu morții Te vor lăuda pe Tine, nici toți cei ce se pogoară în ea, ci noi ce vii Te lăudăm, cu durerea inimii suspinăm, ne rugăm Ție, auzi-nă și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Mai mult decât toți ți-am greșit și fără de lege am făcut stăpâne, și deși n-am agonisit încă pocăință, mântuiește gândul nostru în locul ei și îndupă-te spre milă, ca un atot puternic slăbosește pe robii
tăi de boala, cea de moarte, de cupritele dureri, de pandemia aceasta. Cu lacrimi suspinăm ție, ne rugăm, Doamne, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ca niște tăvâie cu bun miros și ca oare tot bine primite, să fim tot bune, stăpâne, mulțumirea noastră înaintea slavei tale, și ca îndurat primite robilor tăi, prezenți pomeniți la această sfântă slujbă, mila ta cea bogată și îndurările tale și păvește pe de toate mistișurile văzuturi și nevăzut și obrăzmași, pe ei, biserica ta cea sfântă, satul acesta, țara aceasta și pe tot poporul tău, dă-le o sănătate, ultime de zile, sporile în toate faptele bune, rugăm-ne ție, Doamne, auzi-ne și miluiește pe dânsii. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Pentru cei ce aduc darul și fac bine, sfântă și tot și sfântă biserica aceasta, pentru cei ce sostenesc, pentru cei ce cântă, și pentru poporul ce se înainte și așteaptă de la tine mare și multă milă. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne miluiește. Înțelepciune, ca sub stăpânirea Ta totdeauna fiind păziți, ție mărire să înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
se pomenească Domnul Dumnezeu într-o părăția sa. Amin. Pe bine credinciosul poporul unde pretutine, pe armata și curmitorii țării și pe cea de Hristos iubitoare oaste, se pomenească Domnul Dumnezeu într-o părăția sa. Amin. Pe frații noștri preoți, romonahi, diaconi, monași și monahii și pe toți cei din clerul bisericesc, se pomenească Domnul Dumnezeu într-o părăția sa. Amin. Pe adormiți într-o fericire patriare Bisericii Ortodoxe Române, Miron, Nicodim, Justinian, Justin și Teoptist, se pomenească Domnul Dumnezeu într-o părăția sa. Amin. Pe fericiți și pururea pomeniți Titule Sfântului Locașului acestuia, pe asctitorului tot și făcător de bine, se pomenească Domnul Dumnezeu într-o părăția sa. Amin. Pe fericiții și pomeniții și pe cei ce au adus aceste daruri și pentru cei care s-au adus vii sau morți, se pomenească Domnul Dumnezeu într-o părăția sa. Amin. Pe ostașii și eroi români căzuți pe câmpuri de luptă pentru apărarea țării, se pomenească Domnul Dumnezeu într-o părăția sa. Amin. Pe cei adormiți dintre neamurile noastre, strămoși, moși, părinți, frați, surori, fii și fiice, soți și soții, pe fiecare după numele său în parte, se pomenească Domnul Dumnezeu într-o părăția sa. Amin. Și pe voi, pe toți demăritorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o părăția sa cea cerească, totdeauna acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Să primim rugăciunea noastră Domnului. Pentru cinstitele daruri ce sunt puse înainte Domnului, să ne rugăm. Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră și se roagă în trânsa Domnului, să ne rugăm. Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdea și nevoia Domnului, să ne rugăm. Doamne, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Ziua toată desăvârșită, sfântă, în pace și fără de păcat, la Domnul să cerem. Înger de pace, credincios, îndreptător, păzitor sufletelor și trupurilor noastre, la Domnul să cerem. Milă și iertare de păcatele și de greșelile noastre, la Domnul să cerem. Cele bune și de folos sufletelor și
prietenoase și pace lumii, la Domnul să cerem. Cealaltă vreme a vieții noastre în pace și după căința o să văcim, la Domnul să cerem. Sfârșiți creștinezi vieții noastre, fără durere, neînfruntat în pace, și răspuns bun la fricoșătoarea judecata lui Hristos să cerem. Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, mărita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Sfântă Scătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dă. Împreună cu prea sfântul și bunul de viață făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor! Și Duhului tău. Să ne iubim unii pe alții, ca într-un gând să mărturisim. Ușile, cu înțelepciune să luăm aminte. Cred într-un Dumnezeu, Tatăl Atotțitorul, Făcătorul cerului și al pământului, a tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul Dumnezeu, ca unul născut, ca din Tatăl s-a născut, mai înainte toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut e acum făcut, cer de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din cerul și s-a întrupat de la Duhul Sfânt din Fecioara Maria și s-a făcut om. Și s-a răstinit pentru noi în zilul Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. Și s-a înălțat la cerul și și-a de-a dreapta Tatălui și iar va să fie cu mărire, să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, ca din Tatăl cu cele, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și mărit, care a trăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc cu botez cu iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ceva să fie. Amin. Să stăm bine, să stăm cu frică, să luăm aminte cu sfânta jertfă, cu pace o aduce. Mila părțile mare. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi cu toți. Sus avem inimile. Să mulțumim Domnului. Cu veșnicie și cu dreptate,
însevață spre iertarea păcatelor. Amin, amin. Ale tale, dintr ale tale, ție-ți aducem de toate și pentru toate.
Veselește-te într-o Întâi pomenește, Doamne, pe preafericitul Părintele nostru Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, pe care dăruiește Sfintelor tale biserici în pace, întreg, cinstit, sănătos, îndelungat în zile, drept învățând cuvântul adevărului Tău. Întâi pomenește, Doamne, pe preasfințitul episcopul nostru Gurie, pe preasfințitul episcopul nostru Daniel, pe care dăruiește Sfintele tale biserici întreg, cinstit, sănătos, îndelungați în zile, drept învățând cuvântul adevărului Tău. Și pe toate. Și ne dă nouă cu o gură și o inimă a slăvi și a cânta, prea cinstitul și de mare cuvință în numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Și să fie milele Marelui Dumnezeu și Mântuitorului nostru Iisus Hristos cu voi cu toți. Și cu Duhul Tău. Pe toți Sfinții pomenindu-i iar și iar cu pace Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cinstitele daruri ce s-au adus și s-au simțit Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca iubitorul de oameni, Dumnezeul nostru, Cel ce le-a primit credință, Sfântul cel mai presus de ceruri și domnicescul să nu refer cu fiul mireasă domnicească, să ne trimită nouă Dumnezeu cu har și darul Sfântului Duh, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de toate cazul, mânia, primejdea și nevoia, ambele mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Ziua toată desăvârșită, sfântă, pace și fără de păcat, înger de pace, credincios, îndreptător, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, la Domnul să cerem. Dă, Doamne! Milă și iertare de păcat și de greșalele noastre, cele bune și de folos sufletelor noastre, și pace lumii la Domnul să cerem. Dă, Doamne! Cealaltă vreme a vieții noastre, pace și cu pocăință săvârșit, sfârșit creștinesc vieții noastre, fără durere, neînfruntat în pace și răspuns bun la fricoșătoarea judecată lui Hristos să cerem. Dă, Doamne! Unirea credinței și părtășirea Sfântului Duh cerem pe noi înșine și de pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Și ne vrednicește pe noi, stăpâni, cu drăzbire fără de o sândă, să cutezăm a te chema pe Tine, Dumnezeu cel ceresc, Tatăl și a zice. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră de toate zile, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum iertăm și noi greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor! Și Duhului Tău. Capetele noastre Domnului
prea sfântul și bunul pe viață, făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să luăm aminte, Sfintele Sfinților. Unul Sfânt, unul Domn Iisus Hristos, într-o mărirea Lui Dumnezeu, Tatălui. Amin. Primăvara Domnului
În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Teofan, mitropolitul Moldovei și al Bucovinei, prin Harul lui Dumnezeu, arhiepiscop al Iașilor, iubiți preoți din parohii, cuvioșilor, viețuitori a Sfintelor Mănăstiri și drept credinciosului popor al lui Dumnezeu, har, bucurie, iertare și ajutor de la Dumnezeu Cel ce trăie preaslăvit, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Iubiți frați, preoți, iubiți credincioși, Preasfințite Părinte Episcop, veniți de luați lumină, Hristos a înviat, adevărat a înviat. Cuvinte mari, cuvinte de aur, lumina multă strălucind în întunericul din noi și dintre noi. Anul acesta auzim mărturisirea acestor cuvinte din locuri diferite. Preoții la biserică, credincioșii la casele lor. În Duh încercăm să fim împreună și să înțelegem semnele vremii. Constatăm, în primul rând, că cât de mult ne-a cuprins frica morții, mai ales în ultima perioadă. Trăim intens teama de a nu fi molipsiți de ceva care ne-ar îmbolnăvi și ne-ar duce spre moarte. Dincolo de toate acțiunile justificative, privind prevenția, atitudinea noastră arată cât de mică ne este credința în înviere. Ne comportăm ca și cum viața de aici ar fi veșnică. Pe de altă parte, neliniștea din noi trădează îndoiala care ne roade cu privire la certitudinea vieții după moarte. Trecem printr-un moment de cernere. Sunt limpezite multe lucruri, apele se separă unele de altele, iar gândurile multora inimi se dau cu adevărat pe față. Stăm de multe ori ascunși cu teama de a nu fi contaminați, precum stăteau ucenicii Domnului închiși într-o cameră de teama de a nu fi descoperiți. Acum, ca și atunci, Hristos Dumnezeu vine între noi, cei îndoielnici, înspăimântați și înfricoșați, adresându-ne nouă, spunându-ne, pace vouă, eu sunt, nu vă temeți, îndrăzniți, eu am învirit lumea, eu sunt învierea și viața, cel ce crede în mine, chiar dacă va muri, va trăi. În mijlocul nedumeririlor, neliniștii și lipsei de lumină, se arată Hristos cel mort și înviat. Chiar în iadul nostru lăuntric, cuprins de temeri, întuneric și lipsă de sens, Hristos Dumnezeu coboară, ne ia de mână și ne ridică la lumină. Veniți la mine, zice El, toți cei osteniți și împovărați, și eu vă voi odihni pe voi. Iubiți credincioși, situația dificilă prin care trecem ne este cu totul nouă. În istorie au fost multe momente de derută, de confuzie și de haos. Au fost invazii și războaie, cu tremure și imense revărsări de ape, molime și tot felul de boli cunoscute. În fața unor situații, oamenii au avut atitudini diferite. Cine nu l-au avut pe Dumnezeu în viața lor, au căzut doborâți de teamă, neliniște și spaimă. Și despre ei a vorbit Domnul Hristos spunând, oamenii vor muri de frică și de așteptarea celor ce au vrut să vină peste lume. Aceleași nenorociri și ispite s-au revărsat și asupra celor credincioși. Având credința în învierea lui Hristos, aceștia nu s-au clătinat atât de tare. Viața trăită în lumina învierii le-a dat tăria să nu cedeze în fața suferințelor sau a celor din jur. Chiar dacă au căzut, au avut puterea să se ridice și să-și continue drumul. Aveau credința că Hristos a înviat și datorită acelui adevăr erau încredințați că viața lor nu se termină în lumea aceasta. Creștinul adevărat este om al învierii. Chiar dacă el este martorul a tot ce felul de suferințe, epidemii, tulburări care au loc în lume sau în propria viață și familie, el nu este copleșit în totul de acestea. Se frământă și el că este om cu neputințe, are momente de voială
se teme, dar strigă precum Sfântul Apostol Petru: Doamne, scapă-mă! Și Domnul, la momentul potrivit, nu întârzie să apară. În același timp, credinciosul creștin nu are o atitudine pasivă, resemnată în fața tragediilor lumii. El se luptă împotriva lor, caută să îndepărteze, să aducă mângâiere semenilor săi cuprinși de grele încercări. Teama lui cea mai mare este să nu cadă în disperare. Credința în Dumnezeu, un duh smerit și multă dragoste, îl ajută să nu fie lipsit de ultima urmă de nădejde. El mărturisește: nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperământul meu este Duhul Sfânt. Psaltirea este de asemenea creștinului de mare ajutor. Domnul este luminarea și mântuirea mea, de cine mă voi teme, zice el. Domnul este apărătorul vieții mele, de cine mă voi înfricoșa. De voi umbla în mijlocul morții, nu mă voi teme de rele, că Tu, Doamne, cu mine ești. Cuprins de boală sau înconjurat de vrăjmași, omul credincios are convingerea că Dumnezeu îl părăsește, pentru că și el a avut inimă milostivă pentru cel cuprins de durere. Fericit cel ce caută la săran și la sărman, rostește creștinul prin mijlocirea psaltirii. În ziua cea rea va izbăvi pe el Domnul, Domnul să-l păzească pe el, să-l vieze și să-l fericească pe pământ și să nu-l dea în mâinile vrăjmașilor lui. Domnul să-l ajute pe el pe patul durerii lui, în așternutul bolii lui să-l întărească pe el. Eu am zis: Doamne, miluiește-mă, vindecă sufletul meu că am greșit Ție. Sfânta Euharistie așează omul în cea mai puternică legătură cu Dumnezeu, oferindu-i leacul nemuririi, doctrina pentru a nu muri, ci a trăi veșnic în Iisus Hristos. Împărtășirea cu trupul și sângele Domnului creează în mintea, în inima și trupul creștinului smerit calea pentru a depăși noianul de neputințe proprii și colective. Cum aceasta ne-o spune Domnul: cel ce mănâncă trupul meu și bea sângele meu are viață veșnică și îl voi învia în ziua de apoi. Și chiar dacă omul se vindecă de o boală trupească sau altă necaz, prin puterea lui Dumnezeu, din Sfânta Împărtășanie, el primește tăria răbdării, își duce mai ușor crucea și nu ne deznădăjdește. El crede în înviere, iar a crede în înviere înseamnă a nu avea frică de moarte. În timpul postului mare, creștinii mireni au fost lipsiți de participarea concretă la Sfânta Liturghie. A fost o mare încercare pe care dăzuim a o depăși cât mai curând. După trecerea molimei cele aducătoare de moarte, ne vom întoarce în bisericile noastre, ne vom spovedi mai des și ne vom împărtăși cu Dumnezească Euharistie. Drept măritor creștin, credința în învierea lui Hristos și credința în propria noastră înviere constituie începutul, mijlocul și sfârșitul drumului unui creștin adevărat. Fără înviere, nimic nu are sens. Viața și moartea își pierd orice lumină, doar învierea așează omul în bucurie, pace și mulțumire sufletească. Dacă nu este învierea morților, mărturisește Sfântul Apostol Pavel, nici Hristos n-a înviat. Și dacă Hristos n-a înviat, zadarnică este atunci propovăduirea noastră, zadarnică este credința noastră. Dar acum Hristos a înviat din morți, fiind începătură celor adormiți. Pentru a ajunge la certitudinea învierii, creștinul este chemat să treacă prin cruce, prin răstignire, printr-un smerit cruce de pocăință. Dacă am fost altoiți pe El, adică pe Hristos, prin asemănarea morții Lui, atunci vom fi părtași a învierii Lui. Altoirea noastră pe Hristos înseamnă dobândirea gândului Său. Gândul lui Hristos sau mintea lui Hristos îl așează pe om în starea de a înțelege corect calea vieții sale și a lumii. Un astfel de om
nu se înspăimântă iremediabil în fața morții, nu calcă pe cadavre pentru a salva viața. El se luptă să nu deznădăjuiască, se ridică dacă a căzut, se roagă pentru a primi harul iubirii pentru toți, iartă, ajută și mulțumește. Un astfel de om poate fi numit fiul al învierii, chiar și înconjurat de moarte. El este un om înviat, un suflet înviat, o inimă fără de moarte, un cuget cu adevărat creștin și ortodox. Rugăciunea noastră către Hristos Domnul este spre dobândirea curajului Mântuitor în necazurile care ne înconjoară, panica, frica excesivă, deznădejdea nu au loc în inima celui care are pe Dumnezeu, cale, adevăr și viață. Și nu este un moment mai potrivit decât Sfintele Paști pentru a ne mărturisi această lumină vie și izbăvitoare. Dumnezeu să ne îmbrățișeze pe toți cu iubirea sa, El să ne ierte pentru tot păcatul, necredința, pentru toată micimea de suflet și pierderea cumpătului de care dăm adesea dovadă. În lumina învierii lui Hristos să ne cuprindă pe toți în brațele sale, cuprinși de mângâierea și pacea acestei lumini, să mărturisim tuturor celor vii și celor plecați dintre noi că Hristos s-a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând și celor din morminte viață dăruindu-le. Sărbătoare sfântă de Paști, cu multă nădejde în Dumnezeu, al vostru frate și părinte Hristos, Teofan, mitropolitul Moldovei și Bucovinei. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Aleluia, aleluia, aleluia. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte căzând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Cu frică de Dumnezeu, cu credință și cu dragoste să vă apropiați. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Mântuiește, Dumnezeule, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte căzând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Drept primit Dumnezește Sfintele Preacurate, nemuritoare, cerește de viață pricucitoare, lui Hristos taine cu vrednicie să mulțumim Domnului. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Ziua toată desăvârșită, sfântă, pașnică de păcat, cerând pe noi înșine și pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu, să o dăm. Ție, Doamne! Că Tu ești sfințirea noastră și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace să ieșim. Domnul
și binecuvintează moștenirea ta. Plinirea bisericii tale o păzește, sfințește pe cei ce vezi cu dava casei tale. Pe aceștia preamărește cu dumnezească puterea ta, înălța pe noi cei care dăruim într tine pacea lui tale dăruiești, pe sfârșitul tale preoților și la tot poporul tău. Că tot darul de săvârșit de sus este coborât de la tine, Părinte al Luminilor, ție slavă și mulțumire și închinăciune înălțăm. Tatăl și Fiul și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Iisus a înviat din morți cu moartea pe moarte căcând. Și celor din morminte, viață dăruindu-le, Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte căcând. Și celor din morminte, viață dăruindu-le. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce-ești bogat în milă cu purtarea Ta de grijă și a înțeleaptă cârmuiești viața noastră, ascultă rugăciunea noastră, primește pocăința noastră pentru păcate, oprește noua boală mălțitoare această pandemie, precum a încetat pedepsirea poporului Tău în vremea regiului David. Cel ce doctorul sufletelor și al trupurilor noastre dăruiește sănătoșilor celor cuprinși de boală, ridică-i gravic în patul durerii ca să te slăvească pe tine, Mântuitor cel nostru, iar pe cei sănătoși îi ocrotește de boală. Binecuvintează, întărește și păzește, Doamne, cu harul Tău pe toți cei care cu iubire de oameni și răstănicie îngrijesc pe cei bolnavi la casă lor sau în spitale. Îndepărtează toată boala și sperința din popor și ne învață să prețuim viața și sănătatea ca daruri ale Tale. Dăruiește-ne, Dumnezeule, pacea Ta și umple inimile noastre de credință necritică în ocrotirea Ta, de nădejde în ajutorul Tău și de dragoste față de Tine și de aproapele. Ca Dorești a ne milui și a ne mântui pe noi, Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm Tatăl și Fiul și Sfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, că ce a început de cu cerul și pământul și a împodobit cu mari luminători, ca să lumineze pe pământ și ca prin el să fie slăvit Tu singur, făcător și stăpân al Mântuirii. Iar pământul ai frumusețat cu verdeață, cu iarbă și cu feluri multe de semințe ce rodesc după felul lor, și cu toate florile ai împodobit spre frumusețe și ai binecuvântat. Însuși acum, Stăpâne, caută din Sfântul Tău locaș spre țarina aceasta a robilor Tăi și o binecuvintează, ferește-o pe ea de toată fermecătura vraja și de toată răutate de ispita, vicleană și nemultirea oamenilor Tăi. Și îl dă ei să aducă roade la vreme pline de binecuvântarea Ta și depărtească de la toată fiara și sălbăticiunea și vierbele, musca, rugina, așița și vânturile care aduc stricăciune. Că s-a sfințit și s-a preaslăvit pe acest timp de mare cuvință în numele Tău, a Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Vă blestem pe voi, fratele, cel cu multe feluri, fierbe, omicile, gândacele, custele, șoareci, pântițele și pulicii, și tot felul de muște, moli și furnici, viețuri, chelnițe și tot felul de jigări, ce se tărăsc pe pământ și păsări ce zboară, care aduc stricăciuni și pagubă bolilor, vilor, pomilor și grădinilor. Vă blestem cu Dumnezeu Tatăl cel fără de început și cu Fiul Lui cel împreună fără de început și de o ființă, și cu Duhul Lui cel preasfânt, care este de o ființă, cu Tatăl și cu Fiul și de viață făcător. Vă blestem pe voi cu truparea unei născuțului Dumnezeu a Domnului nostru Iisus Hristos, cu viața Lui de pe pământ cea dintre Lui cu oamenii și cu patima Lui cea mântuitoare, și cu moartea Lui cea de viață făcătoare, și cu învierea Lui cea de a treia zi, și cu înălțarea Lui la cerul, și cu toată purtarea de grijă cea dumnezeiască și mântuitoare. Vă blestem pe voi cu Sfinții Heruvim, cei cu ochi mulți și serafim de 6 ali, care zboară pe jurul scaunului Dumnezeu și strigă: Sfânt, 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 Domnul Sabaoth. Vă blestem pe voi cu Sfinții Îngeri și cu toată puterea
munții cei pustii, în copacii cei neroditori, care v-a dăruit vouă Dumnezeu hrană de toate zilele. Vă blestem pe voi cu scumpul trup și sânge al Hristosului Tău, adevăratul Dumnezeu și Mântuitorul nostru, prin care s-a dat nouă mântuire și răscumpărare. Să nu stricați nici holda, nici via, nici grădina, nici orice pom roditor și neroditor, nici frunza ale legumelor, să nu stricați și cuprinsul și locul robilor Tăi. Iar când vă ascultați bine și veți călca blestemul cu care v-am blestemat, nu vă voi pedepsi eu, speritul și nevrenitul Trifon, ci Dumnezeu al lui Avram, al lui Isaac și al lui Iacov, care va veni să judece vii și morții. Pentru aceasta, precum mai înainte v-am zis vouă, duceți-vă în munții cei pustii, în copaci și cei roditori, și nu mă veți asculta pe mine, vă ruga pe iubitorul de oameni Dumnezeu, ca să trimită pe Îngerul Său, care este peste fiare și cu fier și cu plumb, care va ruga pe voi, și vă va omorî de vreme ce n-ați luat în seama blestemul și rugăciunea mea a spiritului Trifon. Încă și păsări trimise prin rugăciunea mea vă vor mânca pe voi. Încă vă blestem pe voi și cu numele cel mare scris pe piatra pe care n-a putut răbda, ci s-a topit ca ceara de la fața focului. Ieșiți din locurile acestea și vă duceți în locurile umblate și fără apă și neroditoare, cum mai înainte am zis vouă. Ieșiți din locul și cuprinsul robilor Dumnezeu, care pe mine mă cheamă în ajutorul, folosirea și mântuirea lor. Ca și într-o aceasta, să se săvească prea Sfânt numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, și să se primească rugăciunea și cererile smeritului Trifon. Ca lui Dumnezeu se cuvine slava și stăpânirea în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, care prin economia trupării Tale ai binecuvântat Cleul și Ghețimașul, arătând casa lui Iosiu, care după binecuvântarea Ta s-a numit Israel, cel ce și casa lui David ai binecuvântat. Însuși binecuvintează și țarina, și agonisiala, și grâul acesta, prin binecuvântarea Ta. Fă-o să aducă roadă pentru rugăciune precurate Stăpânii noastre, Născătoare de Dumnezeu, și pura Fecioare Maria, cu puterea cinstite de viață Făcătoarei Cruci, cu ajutorul cinstitului măritului proroc, neîntâmpinătorul și botezătorul Ioan, al Sfinților măriților Teodaților Apostoli, a Sfinților și bunilor iubitori ucenici, al Sfinților mari ucenici Trifon, Eustatie și Iustin, și ale tuturor Sfinților Tăi, că Tu ești Cel ce binecuvintești și sfântești toate Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm împreună ce fădești cu toată Părinții și prea Sfântul și spun de viață cu Cătorul Tău Duh, acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Se sfințește și binecuvintează grâul acesta, prin stropirea cu aceasta apă sfințită și prin pogorârea Sfântului Duh, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se sfințește și se binecuvintează grâul acesta, prin stropirea cu aceasta apă sfințită și prin pogorârea Sfântului Duh, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se sfințește și binecuvintează grâul acesta, prin stropirea cu aceasta apă sfințită și prin pogorârea Sfântului Duh, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Binecuvântarea Domnului. Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Binecuvântarea Domnului să fie peste voi toți cu al Său har și ca să iubire de oameni, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, Și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moarte pe moarte călcând, și cel din morminte viață dăruindu-le, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii Sale, cu ale Sfinților măriților Teodaților Apostoli, cu ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Hristos a înviat! Adevărat avea. Hristos a înviat! Adevărat
Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Și ne-a dăruit nouă viață veșnică, să ne închinăm Sfintei învierii Lui, cele de a treia zi. Hristos a înviat din